Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul lui. Astăzi vă arăt cum să nu aveți lag pe transformație. Dar puțin să fie așa. Dacă vreți, poți să dați și ăsta. Și cam atât este pentru faza cu lagul. La nu puțin dacă filmez. Dacă nu filmez, n-am lag. Și am jucat cu mână și am căzut. Și o să mă joc vreo 5-6 minute. După să mă joc așa, fără să filmez. Adică off camera. Și asta nu mă ajută deloc. Am văzut că a început să vă placă canalul meu, am sunt 7 abonați. Și aș vrea să fie mai mulți abonați. Am văzut că am sărit o grămadă de vizionari și abonați cam puțin. Asta are nivelul 42 și n-are nici culoare. Aici dați să aveți culoare, dați pe frunză. Și ca să aveți totemul pe asta. Aici vă colorați, așa o să vede la început, cu asta așa. Eu am culoarea albă. Trebuie să aveți vreo 1000 de șoareci salvați ca să puteți face asta. Și cam atâta pot să zic despre acest joc. Și că șama nu scrie aici sus. Ăla trebuie să vă ajute. Dar pe mine m-a blocat. Nu mă ajută cu nimic. Și m-a omorât. Și titluri, insigne. Aici vă arată runde jucate, runde complete. Na. Și la Survivor au voie să te întine șamanii, că așa trebuie să facă la Survivor. Și ăla ultimul care rămâne în viață primește și NIF, și XP și brânză. Brânza la magazin. Și unii vor să ieși fuță, adică brânza donată primul. Eu am 45. Max, dacă nu sunt 11 șoareci pe sală, nu luați FS-ul. Să știți. Na. Eu vreau să cumpăr ceva dar mai fain. Asta nu știe să facă mapa. Va prietenul meu. Au murit o grămadă. Trebuia din prima să pună. Și am uitat să zic că eventul e buguit. Când sari un pas și
și scrii Charlotte nu mai merge. Dar cred că l-au rezervat acum la prestart de dimineață. Nu l-am apucat eventul să-l prind. Și na. Dacă iau FS, o sunt cel mai fericit. Și desigur că mor. Sunt cel mai trist. Luăm FS-ul. Măcar acum o să iau FS. Am explicat ce înseamnă FS. O să adunat-o primul. Unde e ăla? S-a dus sus. Opa. Ajută-mă. Nice. A murit. Nu știu de ce. Chiar și dacă ați furat brânza, tot îți desfășoare salvații. Și asta nu știe să joace. Face fav. Adică l-ajută pe cineva să iei FS. Și ce lag am? Păi nu să aveți lag. Mă duc la casă triplu. Se încarcă. Așa să fie tare. Dacă vă lași voi joc, scrieți în comentarii numele vostru. Vă adaug la prieteni. Să mă puteți autoca. Dați aici și scrieți aici. Dați aici, scrieți numele și adaugă prieten. După mă băga și voi. Da. Și dați uite așa mesajul. /că este aici cu numele meu, spațiu, sală. Vedeți? Ați văzut? Merge. Da, cred că acest video îl fac de 10 minute sau de 8. Cred că ați văzut cum am pus la finalul videoului. La începutul. Da, o să închei acest video. Deci, bye.